Salutare! În acest podcast vei afla cum să găsești biblioteca de publicitate în Facebook. Nu de mult s-a schimbat. Pentru aceasta, noi intrăm în pagina de business sau fanpage și cum să găsim noi biblioteca. Pentru aceasta, noi apăsăm unde este categoria paginii noastre, facem click și găsim politica de confidențialitate și transparență, facem click și aici mergem la biblioteca de reclame. Click și mi se deschide biblioteca de reclame, unde noi putem căuta concurenții noștri. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să te abonezi la canalul meu și dă-ne un like. O zi bună în continuare! La revedere!